Bună, dragii mei, sunt Samara și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi facem etalarea în tarotul țigănesc pentru toți cei din zodia Scorpion pentru luna martie 2021. Îmi cer mii de scuze de întârziere, dar important este că am reușit să o fac. Dragii mei Scorpion, pe voi vă văd axați pe ceva, pe muncă, pe documente, pe bani. Vă doriți să reușiți ceva, să faceți ceva, să știți că o veți face. Veți avea reușită, veți avea un vis împlinit. Văd că doamnele își doresc să comunice cu o persoană cu care în momentul de față se prezintă cu falsitate, cu certuri și discuții, vorbe proaste. Văd că ați fost pe punctul de a face un pas important cu partenerul, dar totul s-a dărâmat. Dar nu-i nimic, dragile mele, pentru că un nou început va veni în viața voastră. Văd un nou început cu multă neîncredere, da? Nu mai aveți încredere în persoana respectivă, pentru că ați crezut că ați fost mințite și nu doar că ați crezut, așa a și fost, dar nu cu rea intenție. Pentru unii dintre voi, pentru alții a fost și cu intenție. Dragii mei, toți cei din zodia Scorpion, văd că aveți un noroc. Stați și vă gândiți la acea ofertă pe care o veți primi de un nou început și de un pas important, o uniune, o căsătorie, o mutare într-o casă, dar sunteți pe gânduri. Stați pe gânduri pentru că nu mai aveți încredere. Dar până la urmă văd că veți realiza și acest lucru cu persoana respectivă, veți discuta foarte serios, pentru că v-ați săturat și voi de du-te vino și de vorbe spuse aiurea în vânt. Văd că vă doriți schimbări, vă doriți ceva concret. Știți vorba aia, ori la bal, ori la spital. Dar pentru unii dintre voi mai văd aici că vă doriți și un copil. Poate cu partenerul sau cu partenera. Să știți că pentru unii dintre voi care vă doriți acest copil veți avea reușită, veți avea un noroc în privința asta. Pentru multe doamne veți rămâne și însărcinată. Veți rămâne însărcinate, veți avea un copil. Pentru alții dintre voi, asta mai poate să însemne un nou început. Un nou început cu noroc, dragile mele. Da? După tot ce a fost în viața voastră, această parte care se prezintă o parte întunecată, o parte proastă, discuții, vorbe proaste, hoție, un partener care a jucat la mai multe capete, a fost hoț. A intrat în viața voastră cu un scop și a ieșit cu un alt scop. Adică nu s-a așteptat să se întâmple ce s-a întâmplat. Gândurile lui au fost unele și faptele altele. Bun, dragii mei, dragile mele, veți primi ceva cadou. Probabil de la cineva, de la muncă sau de la o persoană iubită, dragă. Poate fi femeie, poate fi bărbat, nu contează. Bănuții aceștia pe care voi vă axați acum în momentul ăsta va fi ceva pe neașteptat. Va veni ceva pe neașteptate și veți avea reușită în ceva ați propus, în ceva cu munca, în ceva cu documente, acte, ceva în privința unor bănuți. Veți primi și acești bănuți. Dorința va fi împlinită. Vă veți vedea cu persoana iubită. Veți face o vizită, veți fi invitate undeva să vă vedeți cu persoana respectivă. Vă veți duce. Dar vă veți simți și puțin îndoite în urma unor discuții pe care le veți avea cu persoana respectivă. Parcă nu va fi așa cum vă doriți voi de la bun început. Dar știți cum e, timpul le rezolvă pe toate. Dragii mei, toți cei din zodia Scorpion, vă rog să luați doar ceea ce rezonează, pentru că știți bine că această etalare este una generală și nu se poate potrivi pentru toată lumea. Eu vă spun doar general,
Pentru cei care își doresc o etalare personală, mă contactați în privat și acolo vă dau garantat 100% despre voi și persoana iubită sau o persoană de care vă interesează. Eu vă mulțumesc și aștept să-mi scrieți în comentarii cum a rezonat pentru voi. Pa, pa!